Bine v-am găsit, stimați telespectatori. A fost o zi pe care, din punct de vedere social, politic, intern și internațional, aș defini-o printr-o deloc surprinzătoare micșorare a interesului acordat de presa mondială situației din Afganistan, lucru absolut explicabil, deoarece în această lume, cum spunea Camil Petrescu, funcționează adevărul că nu putem trăi decât timpul și locul în care ne aflăm. Te uiți la televizor, ești în Germania, mănânci cremvuș, bei bere, îți faci o burtoi, ești neamț, mergi cu bicicleta, sigur, tu la televizor, te emoționezi, scrii pe Facebook, da, după atâta, după vreo zi, două, sau ieși la restaurant cu scobitoarea în gură, mănânci și ai mâncat, te-ai giftuit, ai mâncat acolo, au, cum se mănâncă în Germania, varză cu carne de porc, ah, și ai băut și niște beri, că de-aia ești neamț și așa te duci, vei la televizor, băi, săraci afgani. Asta provine de uite, dracului de afgani, că ai altă treabă. Ba, dacă vrea guvernul să-ți aducă pe afgani, faci gură. Hau, hau. Deja în Franța a apărut, ați văzut, că unul din cei refugiați care i-a ajutat pe cei de la ambasada Franței erau, l-au reținut sau l-a chemat că era, nu știu ce, ISIS. Apropo, sperietoarea că talibanii vor aduce ISIS și nu, inutil, am vorbit seară de seară aproape despre faptul că mi-e jenă să spun că sunt jurnalist, nu numai jurnalist român, dar și jurnalist în general, văzând incredibilă căderea presei mondiale. Incredibilă, nu numai noastră. Lipsit, minimă verificare, cei de la, deci BBC-ul care în timpul acelui de-al doilea război mondial a avut un rol uriaș, tocmai spunând adevărul, adică nefalsificând, a devenit o oficină din aia, un fel de Pravda a neoprogresismului. Toate mărturiile alea despre ce fac, ce o făceau talibanii, sunt ale unor tipe și tipi din Anglia cărora nu li se dă numele. Ce, nu, zice, zic, mari jurnaliști de la BBC. Bă, voi, mari jurnaliști când vin la noi, când auzim de BBC, fătucele noastre, guguștucii noștri, leșină, aleu, BBC, cum bă să fii jurnalist și să spui că tu că ești în Anglia, nu-i dau nume că îi se întâmplă ceva. Adică talibanii, până acum imaginați ca niște tipii sălbatici venind de lângă capre, din munți, din peșteri, stau și se uită la BBC și zice, aha, ne-ai criticat tu, hai să-ți iau fratele. Este incredibil. Deci mijloace din alea de, nu am făcut niciodată în viața mea, singurele mijloace, adică singura asemănare cu ce face BBC-ul este cu ce făceam noi după 80, când trebuia să dăm adeziuni, nu adeziunea tovarășului, că era periculos, nu, din când în când, în fiecare an, venea în octombrie reducerea economia de curent electric. V-am zis, aveam niște desene, fotografii cu becuri tăiate, grafice le puneam. Și începea problema, bă, oamenii muncii trebuie să fie de acord cu economisirea, să angajeze. Și sigur că unii aveau o listă, erați născoceau cine verifica dacă Ileana, Ilenuța, nu știu unde, de pe, nu știu ce, că punea județul, nu știu care, a scris ea că ea economisește energia și folosește și se piaptănă și se rujează numai la lumina unui beculeț ca să facă economie, ca așa i-a cerut tovarășul.
Ceaușescu. Nu știu, nu. Este incredibil. Dar oricum începe să scadă și am mai scris, o să mai discutăm despre lecția acestei mare afaceri. Singur, principala concluzie pe care vă spun de pe acum, concluzie de filosof, este următoare. De la un timp, în lume, în Europa, Europa giftuită, Europa care mănâncă, care bea, care se duce și se distrează, care are Facebook, Europa, mă rog, deja, cum spunea domnul George Vaida în cartea sa, apropo, celui care am luat interviu și despre care scriu în editorial, am vrut să scriu astăzi, dar mă rog, pe la 1-2 noapte, ieri noapte, nu primisem încă editorialul, bătut, nu are ce o să povestesc cu aventurile mele, la ora 2 noapte așteptam editorialul bătut și n-a venit și apoi, mă rog, de-abia acum îl dau. Așa. Prin domnul Gheorghe Vaida, că deja prin anii 80, Uniunea Europeană și-a asigurat hrana, carnea, laptele, ouăle, da? Și mă rog, și acum se pune problema unei creșteri a calității acestor alimente. Deci, un continent giftuit și care s-a gândit împreună cu americanii, a început cruciada drepturilor omului. Eu nu sunt comunist, adică nu sunt comunist, că n-am fost nici comunist. Poate că sunt comunist în sensul în care sunt un dușman al inegalității, al ghiorțenismului, al îmbogățirii, al umilirii omului simplu. Bun. Deci, ce înseamnă drept? Drepturile omului nu înseamnă, în primul rând, dreptul de a vota, nici măcar dreptul de a scrie pe Facebook, nici măcar dreptul la liberă exprimare. În primul rând, există o ierarhie. Primul drept al omului este să trăiască. Primul drept. După asta vine. Al doilea drept este să muncească în așa fel încât să-și câștige existența. Un al treilea drept este să nu moară de foame. Un al patrulea drept este să-i dai voie să se închine la Dumnezeu lui. Da. Un al cincelea drept este să aibă siguranța vieții. Și după asta vine dreptul de a alege liber, dreptul de a vorbi, dreptul de democrație. Americanii, care sunt, nu mai spun cum sunt americanii, și europeni, mai ales, s-au gândit ei că hai mă să le impunem afganilor nu dreptul de a nu muri de foame, că ei chiar mor de foame. În afară de aia 20.000 de translatori, vă imaginați că aveau 2.000 de dolari pe lună și afganul obișnuit are un dolar. Așa se mor de foame, de aia și vin atât de mult, migrație economică. Hai mă să le, în loc să le, băi, să le asigurăm, să aibă 5 dolari, toți. Nu, ca și la noi, erau niște oazi acolo la Kabul, băieți așa, care colaborau cu ăștia, aveau parale, discoteci, ați văzut, reclame, se puteau duce, să ia rujuri cu toate, și în timpul ăsta ei mureau de foame. Bun, asta este principala concluzie. Da, Occidentul trebuie să asigure drepturile omului în anumite zone ale lumii unde nu e, dar în primul rând dreptul omului de a trăi, de a duce o viață decentă, de a nu muri de foame, de a se spăla, de a mânca ceva cât de cât. După asta vine și așa dreptul de a alege, dreptul de a-și alege sexul. Păi sunt de acord, păi din Scoția, din Finlanda, nu mă, ce face? Au rezolvat tot autostrăzi, ole, n-au hârtat pe ca noi, nu stau în coșmarul de la Comarnic și ce, bă, ce problemă avem? Avem o mare problemă. Copilul nu-și poate alege sexul. Ne-am văzut, eu și am fost copil și dumneavoastră, eu nu cred că când eram copil mă preocupam dacă sunt băiat sau fetițe. Eu mă preocupam ca vaca unul să găsească iarbă pentru ca să pot citi, că dacă nu avea iarbă, alergam de m-a luat dracu după ea și să nu intre în popușoiul vecinului.
Că după asta o lua la o... Acolo era o chestie, nu sunt o bor. Și pui, o chema pe maică-mea ăla și maică-mea plătea de spăgubire și apoi mi-ar dea niște joarde de nu mai vedeam. Asta era preocuparea mea. Preocuparea mea era că trebuie să pun curpe pe foc, preocuparea mea că trebuia să mă scol dimineață, să mă duc cu vaca, apoi să dau la sapă. Asta era preocuparea mea. Nu m-am gândit până acum, nu mă gândeam, uite acum, măi, eu sunt băiat sau fetiță și mă numesc Ion sau Ioniala și am aia sau aia? Spuneți-mi dumneavoastră, astea sunt preocupările copiilor din lumea de azi și în timpul ăsta milioane, sute de milioane, zeci de milioane de copii mor de foame, n-au școală, n-au lumină electrică, n-au ăla. Asta este, da, asta, bun. Dar a mai fost aia, unde s-a dus Câțu. Deci Câțu a fost în Ucraina, dacă ați văzut, prima lui vizită. Și să știți că nu l-a prins poliția să-l aresteze, beat, fiind, nu pentru că n-a băut, pentru că ăia din Ucraina sunt, sunt poliția americană, cred că poate să merge acolo și în cap beat mort, că Ucraina, da. Unul Zelinski, care, vă imaginați noastră ce popor poate fi poporul ucrainean care a ales președintele Ucrainei și a pus destinele, cum zic politologii, istorice, în mâna unuia care era un comic de 2 lei, care avea un serial în care el interpreta pe unul care devine președinte. Doamne, cum bă se pun? Cum să, nici măcar vecini nu putem fi cu un asemenea popor? Cum? Păi, bă, mă, i-au dat lui Putin, dar Putin a fost la KGB, nu știu, până și Iohannis al nostru, a fost totuși primar. Cum ar... Nu, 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 Florin Călinescu la noi e bun. Nu știu, cum ar da la noi, zice ceva, nu știu. Zic, pe una aia, am văzut că a apărut de nou, nu știu, sunt câteva vedete din astea, una care nu știu ce, a trăit cu columbeanul și apoi a trăit cu un chinez și acum e un eveniment mare, toate televiziune de știri, că ea s-a întors, că asta, nu știu, n-am, nu știu, nu mă preocupă ăstea care singura lor calitate este faptul, iertate-mă, că, mă rog, n-au des, nu, mă rog, nu mai zic nimic. Care sunt cum sunt. Bun. Și a făcut, s-a dus Câțu Mâțu, trimis de Iohannis la Zelinski, a lansat o platformă, nu știu ce, pentru recuperarea primei, foarte frumos. Dar nu se tragă ei ucrainenii, că ei sunt corupți până măduva oasă. Dar eu nu, eu cred că cine se duce la Kiev acum trebuie să fie responsabil. Eu nu cred că, cred că nici n-a pus să ieși din avion și te fură, te jefuiesc aia. Bun. Deci Zelinski sau Zelinski, cum îi spune, sau Brejinski, nu mai țin minte cum îi spune lui ăsta, Bogomir al ucrainenilor, a făcut platforma asta unde a zis și Câțu, că el, România lui Câțu Mâțu și al lui Iohannis are de gând să se bată cu rușii, să iau Crimea și să le-o dea ucrainenilor. Și a zis că da, vrea însă ajutor internațional. Bă, toți ăștia vor ajutor internațional. Aia, papagalii ăia care au plecat de la putere și s-au dus într-o zonă acolo din Afganistan, nu zic, bă, ne ducem în Afganistan. Da, cu noi și ne batem. Nu, noi ne batem, dar sunt ăștia americani. De ce nu vă bătesc, mă, voi? Nu știu, s-au făcut acolo, nu știu, fiul lui unu, ăla care a fost vicepreședinte, un bandit, că a fost șeful serviciilor secrete. Dar, bun, am înțeles. Bă, te-ai dus acolo și vrei să faci o pungă de rezistență. Spui, domnule, după asta a zis, da, la o adică, noi, dacă guvernul nu negociază cu noi, noi pornim insurecția, dar pentru asta avem nevoie de ajutor american. Păi bă, mi-ar conveni și mie să fiu erou, să pornesc la luptă și să vină americanii să facă bang-bang asupra dușmanului. Bun. Dar, astăzi a fost 23 august. Da. Eu o să... Am găsit pe internet și Adrian o să pună o... Cum arăta o demonstrație de 23 august, nu știu, pe vremea lui Ceaușescu. Hai să vedem.
De ce am dat eu asta? Păi nu. În primul rând că azi s-a aniversat, nu știu câte, 75 de ani, habar n-am, de la actul de la 20 de august. Și cu acest prilej, mă rog, televiziunea a dat fătuce, habar n-avea, nu știu ce era, dar nu comentez eu. Nu comentez eu pentru că ar fi ridicol. Eu, 23 august a fost una din marile mele preocupări. Cred că aș putea să fac o carte în trei volume față de ce ai cu decembrie 89 despre 23 august. Am scris despre războiul odinesc, despre... Am luat la purecat interviurile lui maestății sale, regele Mihai, am citit, cred că am un eseu de 100 și ceva de pagini numai despre părerile contradictorii despre 23 august, despre trădarea generalilor, că a fost o trădare. Foarte mult general de la noi au fost strânși de, să nu spun acum că nu pot permite, de ruși care le-a trimis semnale și a zis, bă, mai ții minte ce ai făcut la Odessa? Cum ce-am făcut? Când venim, te belim ca să se rimeze și atunci băieții tot au făcut hau-hau, au trecut. De fapt, am avut de-a face cu o trădare a lui Antonescu, nu de către maestrate, că era un pustulache, ci de către generale. Când o vezi, mă rog, nici ei n-au sfârșit bine, că după asta au crezut că dându-se cu ocupantul străin, ei o să scape. N-au scăpat și nu vor scăpa. Bun. Însă cu astăzi a apărut păduchile. Cu care păduchi? Sunt doi păduchi pentru mine. Unul care este ambasadorul României la Washington, nu știu, Adrian Muraru, care este păduchele de la subsoara lui Claus Iohannis, și un alt păduch este celebru Alexandru Muraru, care este păduchele de la subsoara lui Florin Câțu. Deci îi spun păduche, și îi voi spune până în vecii vecilor, deoarece acest tip, care a fost toată viața lui slujbaș al statului și ca și fratesul Diamant, un șmecheraș, a pornit nu de mult o campanie de rescriere a trecutului românesc în interesele sale mizere. Chiar niște întrebări. Florin Câțu, pentru care numai pentru asta ar trebui să piardă alegerile la PNL, dar nu o să le piardă, l-a făcut consilier special pentru care se lupte împotriva creșterii antisemitismului din România. Păduchele, cel care a apărut azi. Unde a apărut? Pe site-ul Digi. Când spui Digi, spui Helvig. Când spui Helvig, spui Iohannis. Deci, Digi, încă o dată, este televiziunea SRI-ului, înființată de Coldea și preluată apoi prin schimbarea Consiliului de Conducere, de ăsta care este, de către Helvig. Acesta este păduchele, da? Alexandru Muraru este președintele Consiliului Social, cu nu știu ce, filiale județene Iași APNL și este un adept al lui Câțu. Ce spune păduchele? Actul de la 23 august 44 merită să înceapă să fie aniversar, nu comemorat și nu evitat. Cred că a sosit timpul ca numele actului de la 23 august 44 să fie redat pentru bulevarde, parcuri, piațete sau unor monumente de for public, pentru că acesta, judecat drept și obiectiv, nu are nicio legătură cu comunismul, ci cu un erou și cu valorile fundamentale României și ale Europei. Bun, eroul este maestatea sa, regele Mihai. Nu numai păduchele, dar și o serie întreagă de așa zis istorici și publiciști sunt niște linge clanțe la cuplu, așa zis, cuplu regal Duda-Margareta. E un cuplu care are parale și la care totdeauna, mă rog, că până admirai pe maestatea sa, e rece, da, pe Duda, Duda și cu Buda, Duda și cu Margareta. Bun. Și eu nu știu parale. Că, mă rog, mă răspund, să-mi las și în aia povestea cu Peleșul și statul care e. Și atunci, tău, hau, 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 hau. Bun. Așa. Și începe păduchele, pe Digi.
că începe cu teoriile alea care le știu, 23 august a scurtat războiul cu tare și a fost valori și cu tare și a fost actul de la, a fost actul maestății sale și nu începutul comunizării. Deci, stimați telespectatori, am aici unul din eseuri, se numește De ce începutul comunizării României. 23 august, pe care l-am studiat, eu nu spun că e un act rușinos. Eu spun că este un act de care nu trebuie să facem caz, pentru că a fost un act pe care noi l-am făcut, cu o maximă irresponsabilitate, dar nu, cum să zic, putem să spunem un act în care noi n-am avut ce face și l-am făcut. Dar să reabilitez 23 august, să mă întorc la propaganda comunistă, la demonstrațiile de 23 august, să numesc 23 august, mi se pare o ofensă adusă poporului român, care știe despre ce e vorba, de către păduchele Alexandru Muraru, lider PNL, și consilier al lui Câțu Mâțu pentru, nu știu, reabilitare memoriei și nu știu ce. De ce? Actul de la 23 august a fost un act care a dat posibilitatea intrării comuniștilor direct la putere. Partidul Comunist era în ilegalitate și era hăituit, de către regimul Antonescu. Maestatea sa nu a făcut de unul singur lovitura de stat. El a făcut sprijinit nici măcar pe țărăniști, nici măcar pe liberali, ci pe comuniști. Care comuniști erau oamenii moscovii și sigur că maestatea sa, pentru că noi eram în zona de influență a Moscovei, nu au ce spune. Domnule, încoate, mă enervez, da? Au ce spune păduchele. Memoria națională este comună cu memoria întregului continent european, pentru că țara noastră, prin actul curajos al regelui Mihai, s-a alăturat aliaților occidentali înaintea instaurării comunismului. Omul ăsta zice că e, nu, că nu e istoric. E drogat? Noi nu ne-am aliat cu aliații. Noi ne-am aliat cu rușii. Deoarece sunt rușii. Păi este uluitor. Sunt zeci de documente mărturii că în momentul în care Maniu, nu zic mare, nu mai mare, și-au vrut să negocieze, aliații au zis, discutați cu rușii. Și rușii au zis, discutați cu comuniști. Deci, în seara zilei de 23 august, șeful guvernului, care era Ion Antonescu, este arestat, pus într-o cameră, bun, nu discute meiul legal, bun, de către un tip care se numea regele Mihai. Bun. Frumos, l-am arestat, nu știu, îl duceam, chemam procurorul și îl duceam. Nu, el pleacă sub pretextul că va fi bombardat palatul și el trebuie să trăiască, sfătuit de șmecherii din jur, și în palatul regal intră comuniștii. Comuniștii conduși de Emil Bodnăraș, care iau niște persoane civile, nu rușii, comuniștii conduși de Bodnăraș, care iau pe fostul șef al guvernului și îl duc în vatra luminoasă. Poate să-mi spună mie că ăsta era conducător responsabil, regele meu, nu pentru 23 august. Nu. Cum să lași niște civili, indiferent cine erau, și comuniști să le ia pe ăla. Care-i temei? Și ăla, bineînțeles, că l-au prătărușit, da? După asta, cum nu era începutul comunizării? Păi sub semnătura regelui. Cine a fost ministru de justiție? A fost Lucrețiu Pătășcanu de la comuniști. Nu a fost nici de la liberal, nici de la țărăniști. A fost cel mai important ministru la vremea respectivă, era ministrul justiției, pentru că nefiind în Parlament, actele, legile erau elaborate de guvern, care guvern, și erau contrasemnate de
ministrul justiției, Lucrețiu Pătrășcanu, da, care a fost ministrul justiției, care a fost de la început, nu în guvernul Groza, da? Deci, de la început, regele a dat comuniștilor cel mai important sector, da? Deci, asta a fost. Nu mai discut că din cauza acestui act rușii nu au recunoscut că noi ne-am eliberat. Eu zic că ne-au eliberat ei. Am avut armistițiul din 15 septembrie. Una era un armistițiu. Nu mai spun cum a făcut filmul. Dar niciun rost. Dar, considerând că era un act necesar, hai să spun, da, e un act necesar, dar rușinos. Jenant. Bă, foarte multe lucruri sunt jenante în viața unui om. Bă, nu ne mândrim cu el. Bă, nu știu, suntem obligați, nu știu, să ne ducem la mediu și să ne vredești un fund. Bă, asta e, ești ministru, scriitor, geniu, eminesc, îți vredești un fund. Bun, asta e. Nu știu cum să spun, adică, dar nu mă mândresc și nu aniversez momentul în care medicul mi-a vredești un fund. Adică este un gen de, e ca un act fiziologic a fost, care îl faci, că asta ești om, dar în același timp nu îl sărbătorești. Cum adică să reabilităm 23 august? 23 august a fost considerat de comuniști pentru că regele Mihai a făcut în colaborare cu comuniștii, fără comuniști nu făcea. Ba din potrivă, partidele istorice au fost împinse în plan secund. Deci, de ce face el asta? Pentru că și el și Iohannis au o treabă cu mareșalul Antonescu. Atât de tare are interesul acest păduche și cu cel și cu fratesul să îngroape, să terfelească, să nege până la urmă în chip fals, pentru că regimul Antonescu trebuie analizat cu și cu marele deficiențe, și cu marele lucruri, dar și cu deficiențe, știm și noi. Încât ajunge acum să ne spună nouă că trebuie să ne întoarcem în capă vremea comuniștilor, 30 de ani de cercetări ale istoricilor, care au arătat cu documente, cu ăla între timp, cum a fost, că a fost începutul comunizării, adică noi să sărbătorim din nou, dăm două bulevarde cu tare, uite, Calea Victoriei, să spunem 23 august, tot o să fie denumit 23 august și eu zic să facem și paradă ca atunci. Este uneori, mie nu vine să cred că poporul ăsta este anesteziat. Că poporul ăsta este o salcie târătoare. Bă, este ofensat, e ofensă încă o dată. Bă, am stabilit după 90, s-a stabilit clar. 23 august e o lovitură de stat, nu e nici revoluție asta, mă rog, făcută de rege, că trebuia și făcută de România ca pe un act fiziologic. Rușinos, jenant, dar l-am făcut. Nu spun nici măcar că putea fi, eu nu cred în varianta, că puteam să ne opun. Și un act care nu a scurtat războiul, care, repet, a dat posibilitate rușilor să cucerească Balcanii, pentru că în momentul în care rușii au început să se rostogolească de la Stalingrad, au zis către Berlin. Occidentalii aliați au zis, băi, să facem și noi debarcare și o luăm spre Berlin, că până la urmă ajung rușii la Atlantic, da? Problema rușilor era faptul că dacă aici nu se făcea acel act, ei aveau mari probleme, aveau de gând să negocieze, pentru că trebuia să ia unități, tancuri și alea, să cucerească România, de fapt nu le interesa. Și deodată rușii i-au bătut pe aliații, nu numai că au mers direct către Berlin, pe linia principală, dar și au pus mâna pe Balcani. Păi stă să ne lămurim, deci până la urmă rusificarea Balcanilor și-a avut principala cauză în actul de la 23 august. Nu spun nici să-l scuipăm, nici să-l blamăm, spun că e un act care s-a stabilit și să-l sărbătorim acum, mi se pare inimaginabil, n-a reacționat niciun politruc, nici ăsta de la PSD, nu mai spun ce sunt.
reacționez ei, ei se iluzionează acum, ca să închei, că a, gata, câștigă, bă, până în 2024 mai e. Și ca să închei cu o veste bună, Clotilde s-a întors, cred că s-a întors din concediu cu forțe proaspete și a cerut continuarea stării de alertă ca să aibă niște șmecherii. Mă rog, prefectul nu i-a acceptat și ce a scris Clotilde? Că nu e nicio problemă, deoarece Romprestul a devenit rezonabil. Opa! A venit Romprestul cu paralele, cred că nu văd. Păi până acum nu era ea, mă, eroina? O, eroina, luptă împotriva mafiei. Gata, mă, e luptă, gata. S-au obișnuit că Romprest acum își face, își onorează contract. Bun. Deci, stimați telespectatori, uităm încetul cu încetul talibanii și ne pregătim să mergem la demonstrație de 23 august, o să fie în tribună Iohannis cu Câțumâțu, care se va uita la el așa, cum se uită Câțumâțu la Iohannis, îl soarbe din ochi. Mulțumesc!